Acum câteva zile am intrat live la emisiunea Radio Europa FM ca să fac niște fact-check la informațiile false spuse de domnul Nicu Ștefănuță și domnul Marcel Bartic despre Marșul pentru Viață și Mișcarea Pro-Viață. Evident că nu am avut timp să vorbesc despre tot ce s-a spus acolo, având în vedere că am avut 15 minute pentru discuția cu domnul Marcel Bartic, ca să nu mai zic că am vorbit doar 5 minute, dumnealui vreo 10 minute, că mă întrerupea constant deși era moderator. Dar anyway, am zis să reiau câteva din lucrurile false care s-au spus acolo și să le demontăm. Au fost multe lucruri false, dar nu avem timp pentru toate. Așa că să începem. În weekendul care tocmai a trecut, a avut loc în mai multe orașe din țară Marșul pentru Viață, un eveniment dedicat, spun organizatorii, protejării vieții, natalității și familiei. În fapt, din cât am citit zilele astea, mulți dintre participanți s-au pronunțat deschis ferm pentru interzicerea avortului, o încălcare brutală a dreptului femeii de a decide în ceea ce o privește. Ok. Deci, de acest aspect m-am legat și în timpul emisiunii, când am intrat pentru prima dată, pentru că asta este o dezinformare prin distorsionare și prin omisiune. În ce sens? Întâi despre omisiune. Vedeți, domnul Marcel Bartic nu spune că Marșul pentru Viață cere interzicerea avortului. Spune că mulți dintre participanți s-au pronunțat deschis și ferm pentru interzicerea avortului, fără să zică un cuvânt despre poziția oficială a Marșului pentru Viață. În comunicat este scris de 16 ani încoace, negru pe alb, că Marșul pentru Viață nu militează și nu solicită interzicerea legală a avortului. Deci este o informație incompletă care are rolul de a influența publicul în direcția de a crede că Marșul pentru Viață vrea interzicerea avortului. De vreme ce, citez, mulți participanți vor asta. Evident, ce altceva pot să creadă oamenii care n-au auzit poate în viața lor despre Marșul pentru Viață? Deci, prin această afirmație, portretizează în mod eronat întreaga mișcare pro-viață și întregul Marș pentru Viață pe baza opiniilor unor participanți. Iar distorsionarea apare în următorul context. La marșurile pentru viață și la activitățile pro-viață din Luna pentru Viață din întreaga țară au participat câteva sute de mii de persoane. Ce înseamnă multe în acest context? Domnul Bartic o fi discutat cu câteva zeci de mii de persoane, nu știu, poate peste 50 de mii, măcar să fie jumătate din 100 de mii? Mă îndoiesc, adică sigur nu, dar dă bine să zici rapid multe persoane. Eu, spre exemplu, aș fi foarte curios să aflu poate mai multe detalii despre cine finanțează organizațiile anti-avort, cine și de ce își dorește să reducă rolul social al femeii doar la capacitatea de a da naștere, de ce aceste grupări sunt foarte vocale în cazul copiilor nenăscuți și aproape inexistenți în cazul celor care s-au născut deja. Ok, hai să o luăm de undeva. În primul rând, finanțarea. Finanțarea nu e greu de aflat, că nu e prea multă. Adică organizațiile sunt subfinanțate. Majoritatea finanțărilor vin de la oameni care sunt pro-viață. Dar când pui așa dur și misterios problema, induci suspiciunea că cine știe ce balaur extern, american, rus, chinez de pe lună o finanța mișcarea pro-viață. Serios? E ridicol, pur și simplu. Iar ce a spus că ar vrea organizațiile pro-viață pentru femei e de râs. Atât de fals și de evident fals este. Adică că ne-am dorit reducerea rolului femeii la a naște. E din categoria vă spun eu că X este rău, nu mai verificați voi că vă spun eu și trebuie să mă credeți pe cuvânt. În realitate, punctul central al poziției pro-viață este că există două vieți care contează și de care ar trebui să ne pese și de care ar trebui să avem grijă, a mamei și a copilului. Și la toți ar trebui să ne pese. În special organizațiile pro-viață oferă consiliere pentru aceste femei, consiliere profesionistă. Oare de ce ar oferi dacă femeile nu ar avea nevoie? Probabil ca să cheltuiască din banii aia trimiși de monstru de pe lună, habar n-am. Așadar, a fi pro-viață înseamnă să zici haideți să ajutăm femeia să-și rezolve pe termen lung problemele cu care se confruntă. Pentru că dificultățile unei vieți, ale unei sarcini, nu se rezolvă prin eliminarea, prin luarea vieții copilului, nici prin distrugerea vieții mamei. Deci pot să înțeleg că domnul Bartic nu poate pricepe sau nu poate să facă bine la doi oameni în același timp, dar să accepte că sunt oameni care pot și care vor să facă bine la ambii. Mai ales dacă sunt lăsați și nu sunt acuzați că distrug viața femeii care le cere ajutorul. Iar apoi, vocal despre copiii nenăscuți, dar nevocal despre copiii născuți? Nu, dar spune asta pentru că cine zice ăla este. Adică, dacă dumnealui îi pasă de copiii născuți, dar nu îi pasă de copiii nenăscuți, înseamnă că cei pro-viață fac invers, adică schimbă categoriile. Nu schimbăm categoriile. Ne pasă de copil și înainte de naștere și după naștere. Și e destul de logic de altfel, că dacă îți pasă de cineva, nu o să-ți pese de cineva înainte sau după ce împlinește un an, 14, 18 ani sau 50 de ani. Adică dacă îți pasă de cineva, îți pasă de persoana aia de la început și până la sfârșit. În 5 ani de când fac această emisiune, n-am văzut aproape niciodată vreuna dintre aceste organizații spunând ceva în ajutorul copiilor din zone defavorizate, femeilor sau minorelor aflate în situații de risc. Și tocmai de asta nu doar m-a surprins, dar m-a îngrijorat faptul că le-am văzut doar în cadrul acestor evenimente intitulate Marșul pentru Viață.
Două lucruri aici. Faptul că nu ați văzut nu înseamnă că nu se întâmplă. Există foarte multe organizații pro-viață care oferă direct sprijin femeilor însărcinate aflate în dificultate, mamelor singure sau minorelor. De la consiliere, la ajutor material, emoțional, sprijin juridic dacă e cazul, decontarea unor servicii medicale, uneori ajutor pentru găsirea unei locuințe, plătirea chiriei, ajutor pentru continuarea studiilor. Faptul că nu apar des la televizor sau pe social media nu înseamnă că nu se întâmplă. Ba chiar aș putea să mă întreb de ce nu apar. Oare nu pentru că unii autori de emisiuni, de podcasturi se tem că dacă promovează asta o să fie acuzați că sunt numiți anti-avort, că sunt numiți anti-femei, anti-drepturi și toate cele din categoria asta? Pe de altă parte, este absolut normal să ai organizații specializate. De exemplu, sunt organizații care se ocupă doar cu găsirea de locuințe pentru femeile în criză de sarcină. Altele se ocupă cu consilierea psihologică, altele cu sprijin postnatal. Adică nu văd o problemă cu asta. La fel cum în medicină. Există chirurgi generaliști, chirurgi pediatri, chirurgi fetali, nu prea există la noi, dar există, și există cardiologi, pediatri. Fiecare are o specializare, o supra-specializare și este necesar. La fel și în zona socială. Unele organizații lucrează cu copii din medii defavorizate, altele cu vârstnici, altele cu victime ale violenței, altele cu femei în criză de sarcină. Toate aceste tipuri de ajutor sunt importante și se completează între ele, sunt complementare, nu se exclud reciproc. Din punctul meu de vedere, faptul că cer interzicerea avortului reprezintă o încălcare brutală a dreptului femeilor de a decide pentru ele însele. Clar și mai clar, cât de clar se poate, mi-o scriu în frunte, nu susținem interzicerea legală a avortului. Mințiți în mod conștient și repetat și asta nu e bine. A doua minciună este despre dreptul unui om de a decide pentru el însuși. De acord, pentru el însuși. Copilul nenăscut nu poate decide pentru el însuși, așa cum decid alții. Este născut și crescut de părinți, este crescut și încredințat spre adopție sau este avortat. Decideți cum vreți, dar nu spuneți că decideți pentru propriul corp, când de fapt decideți pentru corpul și pentru viața copilului. Și aș vrea să vă întreb, domnule Ștefănuță, cum sprijină instituțiile europene acest drept al femeilor? Știu și sunteți cunoscut și foarte apreciat pentru faptul că a susținut munca organizației My Voice, My Choice. Eu am inițiat și am susținut în campania independentă pe care am dus-o pentru Parlamentul European protejarea dreptului la avort la nivel european. De ce? Pentru că tocmai vedeam că apar mugurii semănați, să spune eu, politic, ai unor mișcări anti-avort făcute să polarizeze politic. Și am observat acest lucru încă de când am candidat și înainte, că apar tot felul de organizații din astea și în România, finanțate de multe ori din externi, care vor să stârnească ura între oameni. Discuția asta despre finanțare este cât se poate de halucinantă. La început, și nu numai la început, revine și mai încolo în mod obsesiv, domnul Bartic se întreabă cine finanțează organizațiile pro-viață. Am discutat despre asta. Apoi, domnul Ștefănuță spune că ar exista organizații pro-viață finanțate din exterior care ar încerca să polarizeze societatea. În același timp, este felicitat de domnul Bartic pentru că a făcut campanie la nivel european pentru promovarea avortului și pentru susținerea inițiativei My Voice, My Choice. E puțină contradicție aici, nu credeți? Adică puțin mai multă, ceva de genul străinii noștri sunt buni, străinii voștri sunt răi, chiar dacă nu există acești străini care să finanțeze mișcarea pro-viață, nu știu de pe unde i-ați scos. Și aș adăuga ceva extrem de important. Cei care polarizează politic problema sarcinii sunt cei pro-avort. Ei insistă să pună poziția pro-viață într-un concept politic. Pe când am spus continuu că Marșul pentru Viață și Mișcarea pro-viață sunt apolitice. Toți oamenii, indiferent de opinia politică, pot să-și dea seama că viața începe la concepție, că dacă omul nu este lăsat să trăiască drepturile omului devin o lozincă și că este normal să vrem să ajutăm femeile însărcinate aflate în situații dificile. Așa cum e normal să ajutăm orice om aflat într-o situație dificilă. Altfel, salvăm prima dată femeile și copiii, devine și ea o lozincă fără conținut. În plus, procentul avortului, susținerii dreptului la avort este unul de aproape 80% între românce. Tocmai pentru că există această istorie dureroasă. Și atunci noi n-ar trebui să facem o politică din asta doctrinară, bazată pe nu știu ce texte de acum 2000 de ani, ci ar trebui să facem politică bazată pe nevoile efective ale populației din ziua de azi, din 2026. First, nu este nevoie să citiți cărți vechi de 2000 de ani ca să vedeți că viața umană începe la concepție. Este suficient să consultați orice manual de embriologie disponibil în orice limbă. Este un fapt biologic științific. Iar apoi asta cu 80% din români ce susțin avortul e din seria dacă pui întrebarea care trebuie, primești orice răspuns dorești. Adică întrebați 100 de femei. Preferi că atunci când ești însărcinată să fii sprijinită de tatăl copilului, de familie, de prieteni, de angajator, de societate, de stat? Sau preferi să ți se spună
Dacă nu te descurci singură, fă avort. Asta este întrebarea care ar arăta ce vor femeile. Deși este un drept garantat prin lege, Doamne ajută, bine că este, Cu siguranță Dumnezeu este pro acest drept. Felicitări, domnule Ștefănuță, Doamne, cum l-a catapultat acolo pe ăsta, Doamne ajută, nu pot să cred așa ceva. totuși, în practică, nu se aplică suficient. Doctori care invocă clauze de conștiință, deși eu, din câte știu, jurământul lui Hipocrate nu îți permite acest lucru, ci trebuie să iei omul din fața ta cu suferința pe care o are, nu pe care o alegi tu. Hai să zicem că până aici vorbim de ipocrizie, de minciuni prin omisiune, de opinii nefondate, de neștiință, fiind ocupat cu My Voice, My Choice, care de fapt este vocea mea, tăcerea copilului, alegerea mea, corpul copilului, dar anyway. Domnul europarlamentar Nicu Ștefănuță nu a mai avut timp să se informeze despre statisticile despre mortalitatea maternă. Dar, când domnul europarlamentar vine și spune că jurământul lui Hipocrate ar susține avortul, asta este premiul întâi pentru Pinocchio pentru oameni mari. Și citez din codul deontologic al doctorilor: nu voi prescrie niciodată o substanță cu efecte mortale, chiar dacă mi se cere, și nu voi da un sfat în această privință. Tot așa nu voi da unei femei un remediu abortiv. Curat murdar, cum ar zice Caragiale, domnule Ștefănuță. Curat murdar! Mai mult de atât, sunt spitale care nu practică avortul în România, sunt întregi județe unde nu găsești un spital care practică. Asta știu și de la asociațiile care lucrează pe acest domeniu, cum ar fi Asociația Moașelor Independente, Centrul Filia și altele care se ocupă de drepturile femeilor în general. Domnule Ștefănuță, nu există județe cu 0 avorturi. Există județe în care nu se raportează avorturile la cerere. Orice om din țara asta știe că poți să faci avort în orice județ. De ani de zile, de când se raportează 0,5 avorturi în unele județe, ați auzit voi vreodată vreo femeie concretă spunând că nu a putut să facă avort în acel județ? Nu, pentru că se fac peste tot și sunt subraportate peste tot, pentru că statul român nu vrea să recunoască amploarea reală și una din cauzele principale ale problemei, care este lipsa de politici family-friendly și citizen-friendly. În loc să fiți interesați de raportarea corectă, dumneavoastră vă bazați pe raportarea falsă ca să vă susțineți opinia. Într-un fel e și normal, pentru că doar cu o minciună poți să susții altă minciună. Pentru că avem mame minore în România. Pe locul 1 din 3 mame minore din Europa vin din această țară. Păi și atunci să ne punem probleme de genul că de ce ne trebuie educație sexuală în școli sau să nu vorbim de teme care conțin ideea de sex în ele, adică este anormal totuși. Noi suntem normal ca mâncatul. Este o chestiune absolut normală, cu consecințe nedorite și consecințe foarte grave. Domnul Ștefănuță zice că avortul este la fel de normal ca mâncatul. Dacă scria asta la BAC, era una din perlele BAC-ului 2026. Anyway, hai să discutăm despre cartoful fierbinte al întregii discuții, cartoful fierbinte cu care domnul Marcel Bartic spera că mă va arde în a doua parte a emisiunii, faptul că România are 40% din nașterile la mame sub 15 ani din Uniunea Europeană. Acest procent este invocat ca argument pentru avort și pentru educație sexuală pro-avort. Dar este o ipocrizie maximă să nu spui, să nu te întrebi de unde vine acest procent? Cine sunt aceste mame? Statul român nu vrea să știe cine sunt aceste mame pentru că este teamă că va fi acuzat de ceva despre care nu o să vorbesc, pentru că nici statul român nu vrea să vorbească. Deci, argumentul că avem nevoie de avort și de educație sexuală care include avortul ca să combatem fenomenul mamelor minore în România este ca și cum ai cere ISU să trimită echipamente și oameni în toată țara atunci când apele Dunării cresc la, Călăraș. Realitatea este că statul român nu are o politică asumată clar, împărtășită de majoritatea populației despre ce să facă legat de comunitățile în care concubinajul și căsătoria au loc la vârste foarte mici. Și atunci se preface că nu știe care este cauza acestui fenomen. O știe, dar nu știe soluțiile și atunci se preface că nu o știe. Auzi și retorică din asta de la temnice politicieni, mai ales bărbați, care spun avortul ca metodă contraceptivă. Înseamnă că habar n-au despre ce vorbesc. O femeie niciodată nu va face avort din plăcere și vezi, Doamne, dintr-o bucurie. Mereu avortul trebuie acompaniat, de exemplu, de cealaltă temă la care țin eu foarte mult, terapia decontată. În sfârșit, domnul Ștefănuț a zis ceva adevărat, că o femeie nu face avort din plăcere, după care a revenit. Trebuie să meargă la psiholog ca să trateze trauma. Nu știu de ce nu se gândește că o femeie ar putea să meargă la psiholog și să-i se ofere sprijin înainte să facă avort. Știu, pentru că dacă ar zice de consiliere, cei care sunt mai radicali decât el ar spune că vrea să interzică avortul prin intermediul consilierii. Da, tot timpul există cineva mai radical pro-avort, chiar și decât domnul Nicu Ștefănuță. Exemplul maxim a fost atins de Peter Singer și Julian Săvulescu, care susțineau avortul după naștere.
Dar nu trebuie să mă credeți pe cuvânt, puteți căuta singuri. Cum apreciați rolul bisericii în organizarea acestor evenimente? Vrând nevrând, am văzut numeroase fețe bisericești participând la aceste marșuri. Nu suspectez biserica ca fiind în spatele acestor mișcări, cel puțin nu biserica noastră, ci poate ca un participant, având în vedere coincidența de misiune. Na, ce să-i faci, totuși are și susținători care merg la biserică. Politica. Deci eu cred totuși că aici e vorba mai mult de factorul politic care încurajează astfel de diviziuni cu metode luate din țări în care funcționează foarte bine acest tip de diviziune și da, cu participarea și unor grupuri religioase. Uite, datele de la noi și să nu se supere ascultătorii, voi spune doar ce arată datele. Grupul demografic din România, care este ferm împotriva votului, sunt grupurile neoprotestante, din vestul țării mai ales. Ele se declară ferm împotriva acestui drept, pe când femeile ortodoxe sunt foarte pentru dreptul la vot. Având în vedere că și România este o țară aproape nu majoritar, ci foarte, foarte majoritar ortodoxă. Deci, în date, eu nu am văzut diviziunea asta bazată pe afilierea la Biserica Ortodoxă Română. Eu, cel puțin, în date nu am văzut. Deci, femeile românce, bisericoase sau nu, sunt pentru dreptul la vot. Cu alte cuvinte, tot politica învață principiul dezbină și stăpânește. Adică hai să le punem pe femeile neoprotestante în opoziție cu femeile ortodoxe, că ceva trebuie să iasă din dezbinarea asta. My God! Și tot politica învață că o minciună repetată de suficiente ori va prinde. Nu! Femeile au nevoie de sprijin. Avortul nu este sprijin. Avortul este eșecul determinat de lipsa sprijinului. O să închei referindu-mă la cei doi domni, apropo, cred că îmi sunt datori cu floare, pentru că nu m-am luat de ei, pentru că au vorbit despre avort și nu au uter. Că știți, doamnele pro-avort așa ar fi scos din discuții. Deci o să închei general, fiecare suntem liberi, trăim într-o democrație, fiecare alegem ce facem. Eu optez pentru a sprijini doi oameni în același timp, femeia și copilul. E pariul câștigător, pentru că dacă copilul trăiește, orice este posibil, inclusiv încredințarea spre adopție. Dar dacă nu mai trăiește, nu-l mai poți aduce înapoi, oricât de mult ai dori la un moment dat.